băiețelul și fetița au făcut băiță. Joshua face și el acum. Și ne pregătim să ne băgăm în... Să mâncăm. Good job! Unde ne băgăm? În pat. Good job! Și ce facem în pat? Nu, nani. Dar ce facem? Ne uităm unul la altul? Ne scăm cu Manu. Manu are de făcut un pic de școală. Oh, stai că și Josh și Zion trebuie să mai termine puțin din școală. Am de citit cu el câteva pagini. Eu am de citit cărticica mea, pe care o voi începe în seara aceasta. Oana, abia ieri am reușit să o iau de la bibliotecă, așa că am luat-o cu mine în această mini-vacanță să o citesc. Sunt foarte curioasă să vedem dacă este în stilul meu de carte, dar asta voi face eu în seara aceasta. Se vede că am fost la apă, nici nu m-am apucat să mă uit în oglindă de când am venit și abia acum văd că toată sunt neagră pe la ochi. De la apă, bineînțeles. Am fugit până la mașină ca să-mi aduc încărcătorul. Salome cu Zion dorm. Salome chiar aici. Cam așa dormim noi, una lângă alta. Și Joshua face școală. Zion doarme acolo sus. Mi-am încălzit și eu supa pentru că n-am apucat să mănânc. Nu știu cât e ceasul. Nici nu cred că am ceas aici. Nu știu sincer cât e ceasul. Să văd și iară ce mănânc eu aici. Aceasta este ciorbica. Se pare că am pus prea multe paste în ea, mai multe cât trebuia. Dar am făcut-o, dar am încălzit-o foarte tare, este fierbinte. Și am și niște morcovi aici, pe care voi mânca cu hummus și ardeiuț și niște țălină. Cam asta voi mânca eu în seara aceasta. Ce, mami? Ai pus prea multă apă? Prea puțină? Mai pune un pic de apă, că miroase ca Mars. Mai pune apă și mai pune 30 seconds. All of the excitement was wearing Brindley out. He felt a yawn creep up and inside a heavy sigh. Henry's eyelids fluttered for a moment, and he thought that suddenly felt very heavy. Well, Wiley said, these are all great ways to help us get to sleep. But there is just one more thing I like to try. And what's that? Brindley said. A bedtime story, Wiley said. I know just the story for tonight, if you would like me to tell it to you. All the friends agreed that a bedtime story would be great, and Wiley began to tell a story about all of the great things to do in the forest. As Brindley listened to Wiley tell the story, he took a look. Iar ai dat pe jos.
Sfârșitul zilei a doua. Nu am reușit să filmez prea mult astăzi. Este ora 9, trecut de ora 9 și am fost până jos să cumpăr niște batoane din acestea care sunt făcute fresh, acolo la ei, arată foarte bine. Diferite gusturi și bărbatul ăsta mic cu pieptul expus. Și noi uităm la pirații din Caraibe, pentru că și-au dorit de mult să îl vadă. În fine. Sister, cum a fost astăzi? Ai avut fan la apă? Da. Am fost toată ziua la apă. După cum se vede, sunt extrem de obosită. Toată ziua am fost în apă astăzi. Nu am reușit decât să facem o pauză de 2 ore. Să închid ușa să nu se audă prea tare. Am făcut toată să neagră la ochi încă o dată, din cauza apei. M-am dat cu puțin rimel, nu am dat cu prea mult și nu este waterproof, de aceea, dar ce vă spuneam? Am luat o pauză de 2 ore ca să doarmă Salome și apoi am plecat înapoi. Am plecat de dimineață, de la 10, de când s-a deschis, toată ziua și mâine sper să filmez mai multe să vedeți ce fain e aici în parcul ăsta. Și mi-am amintit, vă spuneam ieri că nu am mai fost de 7 ani, mi-am amintit. Am fost cu niște prieteni de familie, acum vreo 4-5 ani, cred că, deci când era Zion, când avea Zion vreo 2-3 ani, ceva de genul. Dar am uitat, pentru că am fost o perioadă scurtă și mi-am amintesc că în perioada aceea mi-am pierdut vocea și același lucru mi se întâmplă și aici. Și acum, am fost până jos acum și am venit pe scări, am coborât 8 etaje și am urcat 8, deci toată... Așa, ce vă spuneam? Ieri când am ajuns la parc, am simțit că mă zgârie gâtul și am zis, vai de mine, sper că nu mă îmbolnăvesc pe aici de ceva. Și am stat doar vreo 2 ore, pentru că am venit prea târziu, dar când ne-am întors înapoi în cameră, mi-a trecut, am băut apă și mi-a trecut. Și cred că am reacție la ceva miros sau ce este ceva în aer și cred că acum au pus doză dublu de dezinfectant, de clor și este foarte puternic mirosul și ori de câte ori merg acolo jos, în sala aceea mare de parc, de apă, simt că mă irită gâtul și cred că numai din cauza aceea, pentru că sunt ok, când vin sus în cameră n-am nicio problemă. Dar am vrut să comandăm pizza în seara aceasta și ne-am trezit prea târziu, s-a închis la ora 9, noi am venit la 8, s-a închis parcul de apă. Până a venit sus, până au făcut copiii baie aici, s-a făcut ora 9, fără 10, când am sunat eu și nu am mai preluat comenzi, așa că vom încerca mâine, încă mai avem mâncare, dar Zion mănâncă ca un lup. El nu mănâncă mult, de obicei nu mănâncă mult, mănâncă puțin și des, cred că din oră în oră, nu exagerez, ar mânca din oră în oră, dar foarte puțin. Însă aici, după apă, mănâncă, m-am speriat cât am mâncat apă și acum seara și aseară.
camera la locul ei și vine și mami, ok? Tu te pălăcește-te tu un pic. ora 5, fără 5, băieții au ajuns la mama lor și ne pregătim să ne îmbrăcăm și să mergem, să mâncăm o pizza, să plecăm spre casă.
Iată că a venit și timpul să închidem acest vlog. Am vrut să fac o încheiere înainte ca să închid vlogul, pentru că nu am reușit să închid acest clip, să mi-au rămas bun de la voi și să vă dau așa un fel de sumar. Noi am fost plecați în 21-23 octombrie, de miercuri până vineri, și de aceea am și așteptat cu acest clip, pentru că am vrut să fiu sigură înainte ca să vin să vă spun hei, am fost plecată. Am vrut să fim siguri că nu am adus ceva musafiri pe mânuțe sau în guriță de acolo, și pentru că, o să vă spun imediat de ce. Dar am vrut să vă spun că a fost o vacanță foarte bine meritată, a fost obositor, dar a fost foarte puțin stresantă. Viața de zi cu zi devine tot mai stresantă. Evenimentele și tot ceea ce se întâmplă în America în mod special devine foarte stresant pentru mine personal. Școala copiilor, business-ul, foarte mult. Și toate aceste lucruri s-au adunat și am simțit nevoia să ies, să mă deconectez puțin de realitatea mea, și de aceea am ieșit cu copiii. Bineînțeles că era foarte frumos și fain să vină și Mircea cu noi, să simțim că suntem toți, dar am ținut legătura cu el prin telefon și a văzut și el ce multe distracții au avut copiii. Și sperăm să reușim să mai facem și pe viitor sau viitorul apropiat astfel de ieșiri, așa micuțe, prin apropiere. Distanța de la noi până la acest parc a fost de o oră și 40 de minute, puțin mai mult pentru că a fost puțin trafic, dar cam atâta este distanța. Când ne-am întors a fost o oră și 20 și ceva de minute, deci este destul de aproape. Dar am fost plecată cu 3 copii foarte agitați și foarte plini de viață și de energie, și a fost obositor în sensul acesta, mai ales că am fost și singură, dar am simțit că m-am deconectat de realitate, după cum am spus, și de stresul de acasă, și mi-a prins foarte bine lucrul acesta. Am fost foarte surprinsă să văd că a fost deschis acest parc, pentru că eram 100% sigură că era închis datorită virusului, și am fost foarte plăcut surprinsă să văd că este deschis și că, ok, am spus ok, este deschis, dar cum o să fie cu măștile? Pentru că eram 100% convinsă că va trebui să port măști în apă și mi se părea absurd. Dar m-am bucurat să văd că măștile nu au fost necesare decât atunci când umblai prin hotel. Iar în apă, bineînțeles că ar fi fost penibil să stai cu masca în apă, dar am văzut oameni care au făcut lucrul acesta. Ceea ce mi-a plăcut cel mai mult, cred că din toată ieșirea aceasta, a fost faptul că am simțit că sunt înconjurată de oameni cărora nu le pasă, oameni ca mine. Nu știu cum să vă spun. Nu că nu mi-este frică de virus, îmi este frică din cauza jobului pe care l-am, din cauza bătrânilor mei. Dacă eu m-aș îmbolnăvi sau copiii mei, știu că ar fi ca și o răceală normală și am trece. Deci mie personal nu mi-este frică de virus, că eu mă îmbolnăvesc. Mi-este frică de bătrânii pe care i-am, pentru că am 3 din ei care sunt peste 90 de ani. Și de aceea mi-este frică. Dar fiind acolo cu acești oameni care erau ca și mine, care deși scria, știu că mulți o să vă supărați pe mine din cauza aceasta și o să vă comentați negativ, erau indicatoare acolo care specificau că trebuie să păstrezi distanța între oameni, și sincer, eu nu am văzut pe nimeni care să păstreze distanța. În primul rând am fost într-o zi de miercuri și a fost plin, joi a fost plin, vineri a fost plin. De obicei în weekend sunt mai mulți, dar m-am mirat foarte mult să văd că așa de mulți oameni care... Și lucrul acesta m-a bucurat într-un fel, pentru că am simțit că sunt acolo cu oameni de-ai mei, oameni care gândesc ca și mine, dar oamenii nu au păstrat distanța, adică treceau unul pe lângă altul. Deci dacă ar fi fost să luăm ceva, sunt sigură că am fi luat. La felul cum oamenii păstrau distanța, care nu era distanță. Și lucrul acesta mi-a plăcut, pentru că am simțit că sunt înconjurată de oameni care gândesc ca și mine, oameni care, da, recunosc că virusul este real, dar recunosc că este un virus care se tratează. Un alt lucru pe care am să vi-l spun este, pentru că am promis că vă spun, este cu Salome. Deci noi am plecat miercuri dimineața, luni seara
Luni seara, Mircea a vrut să iasă puțin cu copiii la o plimbare cu mașina și eram sus amândoi și am spus la Joshua, du-te până jos și ia-i gecuța lui Salo ca să o îmbrac. Salome, când a auzit, a spus, nu vreau eu să merg să iau geaca, și au mers amândoi. Dulapul meu, hăinuțele lui Salome sunt aici la mine în cameră, în dulapul nostru, au venit amândoi și ei se joacă foarte mult la noi în pat. Au venit să se joace, au uitat complet de geacă și au venit toți trei, s-au jucat. Am auzit un țipăt și a venit Zion pe scări și mi-a spus că Joshua a lovit-o pe Salo. Salo urla ca din gură de șarpe și mi-am știut că s-a întâmplat ceva rău. Joshua, din greșeală, din joacă, a ridicat-o pe Salo de mânuțe și inițial am crezut că i-a rupt mâna. Aceeași mânuță, același loc, în partea asta. Noi am încercat să o pipăim, să vedem unde exact e durerea. Nu avea prea multă reacție când o apăsam la cot, în schimb foarte multă reacție aici. Urla foarte tare, așa că a trebuit să merg pe ea la urgență în acea seară, unde au avut o tentativă de a-i pune cotul la loc, aici, și a încercat un doctor și nu a reușit. Și a spus, ok, înseamnă că este fracturată mâna sau este ruptă, adică încheietura de aici, pentru că plângea foarte tare înainte ca să o atingă. Orice doctor, au venit vreo 3 doctori și înainte ca să pună mâna pe ea, ea plângea deja foarte tare. Și m-au trimis cu ea la X-ray, unde am avut o fază foarte interesantă și hazlie, care m-a mirat și m-a făcut să... m-a pus pe gânduri. După cum vă spuneam, ori de câte ori venea un doctor să o atingă, începea să țipe înainte ca să pună mâna pe ea. Deși acolo în camera avea un TV cu desene, au pus desene ca să o mai distragă puțin. Când vedea că vine cineva să pună mâna pe ea, urla. Când am intrat în acea sală unde erau acele mașinării de X-ray, a fost nu era, cum se numesc oamenii ăștia care fac raze sau X-ray? Era un nene foarte chipeș, un tânăr foarte chipeș și Salo, când l-a văzut, deci din cât era ea de supărată că o durea mânuța pentru că o țineam în brațe și nu putea să fac nicio mișcare cu ea pentru că o durea mâna, când l-a văzut pe nenea ăsta, s-a luminat la față și așa un zâmbet din ăla pe toată fața i-a apărut, nu mi-a venit să cred. Și a început să o dădăcească, acest doctor sau ce era, i-a oferit și stickers. Când i-a oferit stickers, deci l-a lăsat să pună mâna pe ea, să o ridice, nici câr, deci nici câr nu am mai spus, eu nu puteam să o întorc, deci o țineam de mânuță, nu puteam să o întorc pentru că plângea de durere. Am pus-o în brațe cu spatele la mine și am pus mânuța pe masă ca să facă X-ray. Nici câr, deci încerca să se abțină, o durea și încerca să se abțină ca să nu vadă nenea acesta că ea plânge. Am rămas șocată la cum gândește. I-am făcut X-ray și apoi au venit alți doctori și mi-au spus, se pare că nu are nimic la mânuță, nu-i fracturată, nu-i ruptă. Mi-au explicat ei că sunt 2 sau 3 oase la cot și dacă nu-i ăsta, este unul care merge așa. I-a ieșit unul din acesta care este foarte normal la vârsta ei să iasă. Și în timp ce eu mă pregăteam să o întorc, să o așez cumva ca să îi pună osul la loc, doctorul acesta l-a și pus, deci a durat o secundă, deci nici mi-a venit, abia m-am trezit. Salome, Mai ții minte când am fost la doctor cu Salome? Nu! Nu mai ții minte? Nu. A fost fine? Nu. Îl mai ții minte pe doctorul ăla care a pus, care ți-a dat stickere? A fost cute? Da. Da. Mai mergem la doctor? La care mânuță ai avut buba? Care mânuță? Stânga sau dreapta? Stânga. Stânga. Care e mâna stângă? Nu. Good job. Vom încheia vlogul acum pentru că ne-am lungit foarte mult cu el astăzi și ne vedem curând cu un nou vlog.